Bun venit la laboratorul cu numărul 6. În acest laborator vom vorbi despre clasificatori bayesieni. Cunoașteți deja informațiile de bază. Care este scopul acestui laborator? Este să învățăm să facem o clasificare cu ajutorul algoritmului Naive Bayes. Sau să înțelegem modul în care face clasificarea algoritmul Naive Bayes. Totul din algoritmul Naive Bayes se bazează pe probabilistici bayesiene. Unii dintre voi s-ar putea să cunoască care este probabilitatea ca un eveniment A să aibă loc dacă acesta este condiționat de evenimentul B. Să zicem, care este probabilitatea ca el să iasă afară atunci când plouă, evenimentul A fiind ieșitul afară, iar evenimentul B fiind starea vremii, dacă plouă sau nu. Formula este următoarea. Posterioritatea sau probabilitatea posterioară P de B de A, care este probabilitatea ca să aibă loc evenimentul B în condițiile evenimentului A, și este egal cu likelihood, adică probabilitatea ca evenimentul A să se întâmple atunci când se întâmplă B, ori probabilitatea evenimentului B supra tuturor probabilităților sau posibilităților evenimentului A. Deci, evidence. Ca să înțelegem mai bine acest lucru, să ne imaginăm că avem doi vecini, vecinul A și vecinul B. Cercurile reprezintă curțile fiecare. Ei au în comun o bucată din curte. Știm că teritoriul comun reprezintă 1 pe 3 în teritoriul lui B. Știm că bucățica asta de aici este 1 pe 3 din teritoriul lui B. Știm atât cât este suprafața lui A și a vecinului B. Pe noi ne interesează să aflăm cât reprezintă teritoriul comun, ce procent reprezintă teritoriul comun din teritoriul lui A. Și este relativ simplu. Știm cât la sută reprezintă acest teritoriu din totalul suprafeței lui B care o știm, am de calculat P de A din B, adică exact această, să zicem, fracție sau procentul cât reprezintă teritoriul din B, ori P de B, de a afla suprafața acestuia, suprafața lui A. Cam așa ar putea fi explicată clasificare sau mai bine probabilitate bayesiană. Haideți să luăm un exemplu. Avem o fabrică ce are 3 mașini, puteți zice 3 meșteri. Fiecare meșter produce un număr de obiecte, iar din numărul respectiv de obiecte, câteva sunt stricate. Zicem, meșterul B1 produce 60% din obiecte și dintre care, în aceste 60%, 6 dintre ele sunt stricate. Meșterul B2 30% și produce 3% din acestea stricate și meșterul B3 produce 10% din total numărul de obiecte cu o rată de pierdere sau o rată de obiecte stricate de 5%. Dacă ar fi să adun toate obiectele stricate la un loc și m-aș lega la ochi, să zicem că aș alege un obiect din acestea stricate, care sunt probabilitățile ca să fie făcute de meșterul B1, B2 sau B3. Să zicem că fabrica face cuie. Dacă eu iau toate cuiele stricate, făcute prost de către cei 3 meșteri, bag mâna în ele, ca la loto sau ca la 6 din 49 și scot un cui de acolo, care este probabilitatea ca în acei
puiul respectiv să fie produs de unul din acei meșteri. Vedem aici exemplificat grafic, să ne imaginăm că cercurile roșii reprezintă suma obiectelor, totalitatea obiectelor create de fiecare meșter, iar cercul verde reprezintă părțile, intersecția între cercul verde și cercul roșu reprezintă părțile sau procentul de obiecte făcute prost de fiecare meșter. Și noi trebuie să aflăm probabilitatea că atunci când tragem un obiect, să fie, să zicem, din B1, făcut de B1, acesta să fie făcut prost. Sau, altcum a spus, din totalitatea obiectelor proaste, care este probabilitatea ca cel extras să fie din B1, B2 sau B3. Și calculul arată în felul următor. Reținem mai de mai sus formula. P de B1 de F egal cu P de F de B1 ori P de B1 ori P de F. Probabilitatea ca un obiect să fie creat de B1 să fie făcut prost, doar cu probabilitatea ca obiectul să fie făcut prost și să fie făcut de B1, probabilitatea sau probabilitatea procentul tuturor obiectelor făcute de B1 supra procentul tuturor obiectelor făcute prost. Ca să simplificăm mai bine sau să explicăm mai bine această formulă, putem să spunem că partea de sus reprezintă numărul total de obiecte făcute prost de B1 supra numărul total de obiecte făcute prost de toți meșterii. Ceea ce și vrem să aflăm. P de F de B1, adică probabilitatea ca un obiect să fie făcut prost de către B1 este 6%, cum am spus. P de B1, adică câte obiecte face B1 din total obiectele făcute de fabrica, în 60%. Ca să aflăm ce procent de obiecte proaste este, din ce procent de obiecte proaste este făcut de B1 din totalitatea obiectelor făcute, nu avem decât să mulțim 0,06, adică 6% cu 0,6, 60% și ne va da 0,036, adică din toate obiectele care sunt făcute, 0,036 sunt făcute prost și sunt făcute de B1. Păi ne interesează să aflăm câte obiecte sunt făcute prost în total. Și adică nu avem decât să calculăm obiectele făcute prost de fiecare meșter. Și avem 0,06 ori 0,6. 6% din cele 60% care le face B1 sunt făcute prost. 3% din cele 30% care le face B2 făcute prost și 5% din cele 10% care le face B3 sunt făcute prost. Și calculul va da 0,05, adică 5% din obiecte sunt făcute prost. Din totalitatea obiectelor care sunt făcute din fabrică, 5% sunt făcute prost. Adică dacă fabrica ar face 100 de obiecte, 5 dintre ele ar fi făcute prost. Și știm că 3,6, adică 3,6 obiecte din cele 100 sunt prost, sunt făcute de B1. Nu vedem că să punem 3,6 supra 0,5 înseamnă 72%. Adică dacă eu aleg oricare obiect din set obiectelor făcute prost, există o probabilitate 72% ca acel obiect să fie făcut de B1. Oarecum și de așteptat acest rezultat, pentru că B1 face marea majoritate a obiectelor. Deci, repet, încă o dată, ca să fie clar, din totalitatea obiectelor, o parte sunt făcute prost, de câte cei 3 meșteri. Am calculat câte obiecte sunt făcute prost de toți cei 3 meșteri, adică 5%, și am calculat câte obiecte sunt făcute prost doar de meșterul B1, adică 0,36. Și n-am avut decât să împart 0,036 la 0,05 și aici 72%. Aici vă rămâne voi să faceți calculul. Cred că la B2 va fi 18% și la B3 va fi 10%. Este un fel de temă pentru ca să fie bine să faceți. Naive Bayes Classification. Naive sau idiot bias e ce? Pentru că face o presupunere, să zicem, oarecum proastă sau
care nu este valabil în ziua de zi cu zi, în viața de zi cu zi. El presupune clasificatorul că între atribute nu există nicio dependență. Dăm un exemplu. Între atributul cai putere și atributul viteză al unei mașini, el presupune că nu există nicio corelație. Ceea ce este fals. În general, toate atributele ele au o corelație mai mică sau mai mare, dar există o corelație. Rar, de fapt, de altfel eu nici n-am întâlnit o bază în care să aibă cel puțin 2 sau 3 atribute care să fie corelate între ele, într-o oarecare măsură. Însă, marele avantaj al acestui algoritm este că are nevoie de un training set de dimensiuni mici pentru a funcționa. Și în cazul în care avem de clasificat o problemă sau niște obiecte pe baza unui set foarte mic de date, probabil vom folosi clasificatorul naive. Cum se face clasificarea? Clasificarea, de fapt, este o extindere a modului de calcul a probabilității Bayes. Să zicem că avem o bază de date în care avem instanța I, iar această instanță, fiecare instanță din baza de date are atribute de la IA1 la IA, deci atributul A1 la A. Iar noi trebuie să clasificăm atributul I în clasa A sau în clasa B. Deci trebuie să calculăm care este probabilitatea ca în clasa A să afle I. Și nu avem decât să calculăm probabilitățile pentru fiecare atribut, pentru acelei instanțe. Deci probabilitatea ca valoarea atributului A1 să fie în clasa A, probabilitatea ca valoarea atributului A2 să fie în clasa A. Ori tot așa, ori totalul probabilității clasei A, adică de câte ori apare clasa A în baza de date. Și va trebui să comparăm acest calcul cu probabilitatea ca instanța I să afle în clasa B. Care probabilitate va ieși mai mare, aceasta va da clasa instanței. Exact. E o bază de date în care, zicem, ne interesează cât de fericit sau nefericit este un bărbat cu un salariu între, să zicem, 60 de mii și 100 de mii, are mașină, da sau nu, și însurat sau însurat. Și noi ne interesează să clasificăm un tip care are un salariu de 100 de mii, are nevastă, dar nu are mașină. Să vedem dacă el este fericit sau nu este fericit. Și nu avem decât să facem un fel următor. Probabilitatea ca să fie fericit când are salariu de 100 de 1 pe 2. De ce 1? Ne uităm la instanțele care au salariu 1 pe 2. Sunt două instanțe. Unul dintre ele este fericit și unul este nefericit. Deci, ca să fie fericit 1 pe 2 și automat și nefericit tot 1 pe 2. Probabilitatea să fie fericit când nu are mașină. Sau nefericit când nu are mașină. Ne uităm la instanțele care nu au mașină. Sunt două. Într-un caz, un bărbat este fericit, iar celălalt este nefericit. Deci, din nou, 1 pe 2 și 1. Probabilitatea să aibă nevastă și să fie fericit. Sau nefericit. Ne uităm la cei care au nevastă. Sunt 3 cazuri, 1 la 2, dintre care 2 dintre ei sunt nefericiți. Adică, exact acest 2 pe 3 de aici, wife egal cu is happy egal cu 2 pe 3, iar probabilitatea să fie fericit și să aibă nevastă este 1 pe 3. Probabilitatea per total ca un bărbat să fie fericit, respectiv la baza noastră de date, este de, mai avem decât să numărăm yes-urile din
atributul happy 1, 2, 3 din 5. Deci 3 din 5 și să fie nefericit 2. Și va trebui să facem calculul următor. Probabilitatea ca el să aibă 100 de mii, să nu aibă mașină să fie fericit și să aibă nevastă, este 1 pe 2 ori 1 pe 2, 1 pe 3, 1 pe 2, 1 pe 2, 1 pe 3, ori 3 pe 5, 3 pe 60. Felul acesta facem și calculul de mai jos și vedem că probabilitatea să fie nefericit este mai mare. Deci va fi clasificat ca fiind nefericit. Exercițiul 2. O bază de date este identică, numai că am mai scos un atribut. Ar trebui să observați în momentul în care faceți calculele pentru aceeași persoană, cu 100.000 salariu, are nevastă, dar nu are mașină, că atunci când vom calcula ca probabilitatea să fie căsătorit și să fie fericit, va da 0. De ce? Probabilitatea să fie căsătorit este de 2 ori și să fie fericit. Ne uităm aceste două instanțe, la fiecare aparține nou. Deci, din două cazuri, este nefericit în ambele. Deci, apare un 0. Apariția acestui 0 în calcul va da peste cap toate calculele. Indiferent cât de mari ar fi celelalte probabilități, fiind înmulțite cu 0, automat va da 0. Imaginați-vă ce ar fi ca, de exemplu, aici, în loc de 1 pe 2 acesta, să apară 0. Sau în loc de 1 pe 2, ce mai bine este 1 pe 2 de aici, să apară 0. Deși probabilitatea, să zicem, per total ar fi mai mare decât aceasta, din cauza faptului că aparține un 0 aici, va fi dat peste mână sau calculul nu va mai avea sens. Va fi o mulțire cu 0. Mai grav este atunci când se întâlnește 0 în ambele calcule și trebuie să decidem între 0 și 0, o comparație între 0 și 0. Problema este rezolvată în algoritmul efectiv implementat și în ca și în cel general folosit, prin folosirea unor probabilități de frecvență. Lucru care elimină acele zero. Însă nu vom intra în ele. Ideea este să rețineți cam cum se face clasificarea bayesiană în general. Haideți să trecem la exerciții. Deschid Voica. Voica. Ce să deschidem iris contact. Deci nu merge la Explorer. File. Iris contact. Ok, am deschis iris contact. Să clasificăm utilizând clasificatorul NiceBias și să vedem rezultatul. Când mergem Classify, trebuie să alegem clasificator. Este în folderul Bias, deci clasificatorul de tip Bias. NiceBias și ne decidem un start. Vedem că ne-a dat 96%. Ceea ce este un rezultat, să zicem, destul de bun. Exercițiul 4. Tot având iris punctar, să clasificăm folosind BiasNet și să vedem care este diferența preciziei între cele două clasificatoare. Bun. Sau de unde mai exact vine diferența preciziei. Să alegem BiasNet, da start, 92%. Ca să ne facem o idee de unde există diferența aceasta. Dar doar ca să ne facem o idee, putem să ne uităm la report. Și vedem că avem așa, pentru cele trei clase, iris, setosa, versicolul, virginic, avem așa, pentru prima clasă, ghicește pe toate, 100%, 88% și 90%, la bias. La NiceBias, 1, 96, 92. Deci clar, aici se întâmplă ceva cu a doua și a treia clasă, există o îmbunătățire a BiasNet, a NiceBias față de BiasNet. Dar cel mai bine este să ne uităm la matricea de confuz.
Probabil că aici va fi o schimbare. Am văzut că îmbunătățirea este la recall-ul la a doua și a treia clasă. Haideți să ne uităm succint. Dacă urmărim, aici vedem că sunt niște modificări. Deci la BiasNet sunt 44 de obiecte clasificate corect în D și 6 în C. Dacă ne uităm la NiceBias, sunt 48 și 2. La fel mai jos, pentru C 45 de obiecte clasificate corect de BiasNet, iar pentru NiceBias 46. Deci de aici vine diferența preciziei sau diferența modului de clasificare. Trebuie să comparăm NiceBias cu G48 și 0R pe Diabetes și pe Supermarket. Pentru a compara mai mulți algoritmi în același timp, va trebui să folosim exploitare. Punem new, adăugăm algoritmul, deja este clasificat, adăugat 0R, adăugăm G48 care este tip 3. Ok, și mai era NiceBias. Admin, choose NiceBias. NiceBias. Ok. Pe diabet și pe supermarket. Diabet și supermarket. Diabetes și supermarket. Odată ce am adăugat, ar fi bine să punem la număr de repetiții 1, pentru că altfel va dura destul de mult. Mergem la run, dăm start, putem să ne ia OK-ul, nu am avut nicio eroare, deci este OK. La Analyze Experiment va trebui să selectăm pe linii să apară data set și acestea și deja selectat și pe coloane schimb, adică numerar de și vom da pe frontul ăsta. Și vedem așa, pe bază de date Diabetes, avem 65, 73, 76. Deci, 3-ul, care este NiceBias, chiar se descurcă mai bine decât G48, care este un algoritm, de altfel, să zicem, mai gândit sau mai bine lucrat. Pe Supermarket vedem că rezultatele sunt aceleași. Până la urmă, depinde foarte mult și de bază de date. Și un algoritm, să zicem, care face presupune oarecum naive sau idiote, poate să obțină rezultate mai bune decât un algoritm care, să zicem, foarte bine lucrat, foarte atent gândit. Care este cel mai bun algoritm? În cazul de față, NiceBias. Dacă aveți întrebări legate de acest laborator, vă rog să-mi trimiteți un e-mail sau să mă căutați la facultate, dar cel mai bine ar fi să trimiteți un e-mail anterior. Vă doresc baftă la lucrarea de săptămâna viitoare.